tuturor fraților, vă salut cu harul și pacea celui preanalt, vă aduc pacea, nu precum vă dă lumea, să nu se vă tulbere inima voastră, nici să se înfricoșeze. În seara aceasta vreau să avem o discuție pe o temă foarte importantă pentru cei credincioși, vorbim mai mult de credință, subiectul fiind acela: de ce oare să ne îndatorăm atunci când putem să evităm acest considerent și să ne menținem pe linia de plutire. Pentru că subiectul este mult mai mult de atât, face referire mai mult la faptul că odată răscumpărat nu ar trebui ca lumea să se mai angreneze într-o datorie. Și mă refer mai mult la răscumpărarea care a avut loc, făcută prin Mesia, prin Mântuitorul, Yahshua HaMashiach, da? Acea răscumpărare care a condus pe pe oamenii de la firul ierbii, omenirea, să spunem așa, ființele care au crezut și au acceptat acea răscumpărare și care au devenit solvenți, da? Adică cel plin de datoria naște la timpul ei sau te angrenează în sfera robiei, a sclaviei, pentru că cel dator, acel cineva care l-a împrumutat cu ceva, totdeauna o să încerce să recupereze sau o să țină să ducă la un nivel de îndatorare și de robie pe acel cineva care nu își mai poate achita datoria pe care o făcuse către acel cineva, da? Și tocmai mergând pe considerentul că omenirea a fost datoare lui Satan cel dintâi, prin contractul făcut de Eva și Adam cu Satan, acolo unde el, în urma contractului verbal care l-a avut Eva și Adam cu Satan, ei au devenit datori și au acceptat ca el să-i fie stăpân, lepădându-se altfel de credința în Creator, în Dumnezeu, sau cum mai vreți și voi să-L numiți. Ei s-au lepădat de credință. Deci atât timp cât cineva s-a lepădat de credință, și asta s-a întâmplat prin Adam și Eva, adică cum s-a lepădat de credință? Noi cunoaștem că Creatorul a poruncit lui Adam și Eva să nu care cumva să mănânce din pomul, din făptura interzisă, că nu era doar un pom, era o făptură luciferiană, și pentru că atunci cândva va muri, și nu numai că va muri, dar era se înțelegea de la sine, pentru că atunci când va face acel lucru, omul se va îndatora acelui personaj care l-a condus la lepădarea de credință. Este o lepădare de credință, deși mulți le pare că e utopie, dar eu nu doream numai de asta să discut de lepădarea de credință, ci mai mult ca toate de datoria creată. Pentru că, după cum vedem în Sfintele Scripturi, șarpele, Satan cel dintâi, vorbind, întrupându-se în șarpe, a păcălit pe Eva să aibă relații extraconjugale cu pomul numit măr,
Da? A convins-o pe Eva și Eva la timpul ei l-a convins pe Adam și prin acel contract avut a lui Eva cu șarpele, adică cu Satan cel întrupat în acea făptură numit șarpe, în urma discuțiilor respective a rezultat acel contract verbal unde, deși Creatorul a avertizat pe Eva și pe Adam ca nu care cumva să mănânce din acea făptură a înțelepciunii, pentru că din acel moment va muri, astfel, din discuția verbală a rezultat un contract verbal și Satan, pentru că Eva a primit cuvintele sale ale întunericului, determinată fiind să mănânce, să se înfructe, pentru că în urma contactului respectiv cu acel pom, să folosim între ghilimele acest termen, ea a descoperit că este goală. Până atunci nu a descoperit. Deci vedem noi că acolo nu a fost vorba doar de o mâncare a unui fruct, ci în urma acelei relații cu acea făptură din grădina Edenului, ea și-a dat seama că este goală. Până atunci nu știa că e goală. Adică cum, oare merge cineva și mănâncă un măr sau o cereașă dintr-un pom și după ce mănâncă așa, la o idee bețivă, o cereașă sau un măr, își dă seama că este gol, este dezbrăcat? Eu nu cred. Și, bine, noi știm foarte bine că Sfintele Scripturi sunt criptate, dar tocmai de asta Creatorul ne-a lăsat nouă înțelepciunea să le decriptăm. Acum, indiferent ce s-a întâmplat, ce contează, esența este aceea că Satan, care a fost mai isteț și a păcălit-o pe Eva să se întrupeze cu Lucifer, șarpe, cu pomul numit și măr, sau cum l-au mai numit ei, da? Prin acele cuvinte scurte, unde lui Satan i-a reușit, care era întrupat în șarpe, acel ceva, este un contract, adică el a devenit Dumnezeul oamenilor pe pământ, pe când era cel preanalt, dar cel preanalt a spus: eu sunt Creatorul și sunt Dumnezeul vostru atât timp cât voi faceți ceea ce vă spun eu. Dacă încălcați așa ceva, atunci... Și tocmai asta s-a întâmplat pentru Eva și Adam, ei care prin necredința lor au considerat că vorbele șarpelui, al lui Satan, care întrupat în șarpe, sunt mai înalte decât al lui Dumnezeu, s-a verificat ca fiind o lepădare de credință și astfel asupra lor nu a mai fost cel preanalt și sfânt, adică Dumnezeu cel atotputernic, Dumnezeul lor, ci ei, din naivitatea lui Eva, au făcut așa cumva ca Satan, cel care a vorbit prin șarpe, și Lucifer, cel care a avut relații extraconjugale cu el de acolo de unde a derivat primul fiu cel rău, Cain. Îl cunoaștem că Abel e cu Adam, dar bine, vedem că Cain l-a omorât pe Abel și de acolo toată rasa asta de reptilieni, pocitenile astea care le avem și acum și au pus mâna și le-au inventat, pentru că înțelepciunea de acolo a plecat, acel pom al înțelepciunii, și au inventat aceste forme drăcești statale, aceste fiare și tot ceea ce stă pe pământul acesta, și au făcut în așa fel încât tot să se închine acestei forme organizative. Dar nu asta era subiectul din seara aceasta, ci subiectul din seara aceasta vreau să vă aduc, să vă fac cunoscut faptul că voi, adică prin Eva și Adam, și faptul că a ascultat de Satan, s-au îndatorat lui Satan și au acceptat ca el să fie stăpân. S-au vândut, să-i spunem așa, și-au dat danie, s-au dat de danie, s-au vândut lui Satan, prin vorbe.
renunțând la Dumnezeu. Acum noi vedem că ei au devenit proprietatea lui Satan. Și vedem că Satan, după mii și mii de ani, îi se arată pe muntele cel înalt Mântuitorului și îi arată că toată lumea și strălucirea ei i-a fost dată lui, adică cum i-a fost dată lui, prin contractul ăla care l-a avut cu Adam și Eva, și că este a lui și el o dă cui voiește el. Doar de se va arunca la picioarele lui, Iașua, Mântuitorul, spune Satan că îi va da împărăția și toată strălucirea ei, ceea ce Mântuitorul nu a acceptat, și nu numai că nu a acceptat, dar vedem noi că a spus pe înapoi a mea Satan că scris este doar celui prea înalt și sfânt să te închini și doar lui unuia să-i slujești. Acum noi vedem că Satan nu i-a reușit ca să-l păcălească chiar și pe Fiul celui prea înalt, pentru că Fiul celui prea înalt a venit cu un anumit scop, însărcinat fiind de Tatăl cel atotputernic, să răscumpere lumea de îndatorie. Pentru că lumea de data asta era datornică cui? Lui Satan cel dintâi, prin cuvântul lui Eva. Și tot ce a derivat din pântecele lui Eva, toată omenirea respectivă a devenit proprietatea lui Satan. Acum Satan, vedem noi, că el nu dorea cu orice preț, cu un preț oarecare, să vândă această omenire din mâna lui și să renunțe la puterea care o avea de Dumnezeu al acestui veac pe pământ. Decât dacă, în schimbul închinării, adică era una și același, ceea ce Mântuitorul nu a refuzat. Și nu numai asta, el a mai găsit un mijloc de a vinde ceea ce are, crezând că îl păcălește pe Mântuitor, acolo unde a spus că îți dau oamenii, că am văzut că de închinat nu vrei să-mi te închini, și tot ce este pe pământ în schimbul vieții tale. Adică, în schimbul chinurilor tale, eu vreau să te chinu, da? Adică să te lași la mâna sluguilor mei, spune Satan, cei care am pus în frunte la formele astea organizative statalo-grecești numite și fiare, și dacă chinul care, așa cum te va chinui ei, ai să poți treci de acest test, să-i spunem așa, atunci și însuși îți vei da viața asta în trupul omenesc, atunci consider că lumea a ieșit din datorie, nu mai datorează nimic și este a ta. Acum noi vedem că Mântuitorul a avut curajul necesar să treacă peste toate aceste trepte sau nivele, sau au făcut toți acești pași de răscumpărare. Pentru că tocmai subiectul din seara aceasta era răscumpărarea, noi vedem că este precum cineva, așa a venit Mântuitorul, un buzunar doldora de, să folosim cuvântul, de bani, și a achitat datoria tuturor lui Satan. Deci a cumpărat din mâna lui Satan. Este exact cum astăzi vine un mare împărat și pe pământ sunt fel de fel de oameni. Eu o să folosesc și cuvântul ca să fie și înțelesul altora. Noi vedem că în lumea asta e și lume datoare. Sunt și oameni bine, sunt și oameni mai cu o situație mai precară și precum stau boschetari. Să spun că vedem 1000 de boschetari datori. Sunt și boschetari care nu sunt datori, da? Și acești boschetari datori vânduți, ei trebuie să meargă cu ziua să-și achite datoria celui care l-a împrumutat cu bani. Da? La un moment dat vine un împărat și spune: bă, fraților, bă, boschetarilor, sunteți amărâți, văd că sunteți vai mama voastră și nu aveți, chiar dacă mai munciți sau vă mai nașteți, să presupunem că vă mai întrupați vreo câteva veți, nu o să vă puteți plăti datoria. Dar fiindcă sunt generos,
uite, vă plătesc eu toată datoria voastră. Acum noi vedem că Mântuitorul, eu am făcut doar o paralelă pentru oamenii de rând ca să înțeleagă ce este răscumpărarea. Noi vedem că Mesia a răscumpărat datoria boschetarilor sau al oamenilor datornici. Dar deși i-a răscumpărat și a lăsat liber, ei nu mai avea nicio datorie, vedem că unii dintre boschetarii respectivi sunt încăpățânați, adică sunt zmei. Nu, bă, nu-mi trebuie, îmi trebuiește ca tu să-mi achizi datoria mea? Nu am nevoie de tine, că ai mai muncit eu vreo 1000 de ani dacă ai mai trăi și chiar dacă mă pune stăpânul, îmi pune și un jug așa ca la țară, să ar precum ară vițelul sau vaca, eu ar și îmi plătesc datoria. Deci noi vedem că astăzi avem oameni, deși au o anumită cunoștință și s-au trecut prin Sfintele Scripturi, se întorc din nou cu botul la teica de lături, de unde au plecat, neacceptând pe cel care i-a răscumpărat datoria și l-a făcut liber. A zdrobit jugul robiei, acel jug al acelui boschetar care s-a găsit el să fie zmeu, că, domnule, eu ar precum animalul, dar nu accept ca altcineva să-mi plătească datoria. Așa fac unii astăzi, deși Mesia în timpurile de astăzi, să spunem așa, ale prezentului, a venit cu ceva nou și a oferit garanția și promisiunea că există, El a răscumpărat totul și nu numai că a răscumpărat, ci îți dă și o nădejde spre viață veșnică. Și unii dintre idioții și idioatele care au rămas potigniți la nivel de ment, la nivel de energia gândului, se potignesc în acel considerent, ba chiar mai îndeamnă și pe alții, bă, dar ce Mesia, dar ce Mântuitorul, lasă că te întoarcem noi la legea lui Moise atunci, da? Când legea nimeni nu poate desfința că a fost dată pentru trupuri, pentru acel popor al lui Moise, dar nu poți tu care ai primit răscumpărarea, ai un certificat în blanco lăsat astăzi, să presupunem că acest Mântuitor al nostru în anii 2022 ți-a dat un certificat de om liber și fără de datorii. Da? Și vine un idiot sau o idiotă, după ce ești în posesia certificatului respectiv, din 2022, și spune, nu, bă, că nu e valabil ăsta al lui Mântuitorul și tu trebuie să te întorci din nou în 1900 toamnă, atunci când legile date pentru poporul lui Moise pe muntele Sfânt, da? Trebuie să le respecti, că dacă nu respecti vreo lege, și o spune Scriptura, nu o spun eu, automat te reîntorcea și te venea blestem, păcat și în jurisdicția acelui morți, acelui Satan, pentru că aceste 4 termene, moarte, blestem, Satan și păcat, sunt una. Deci, deși tu ai acum un certificat de om liber, de om care nu mai ești dator, te îndatorezi, teleportându-te la energia gândului, că din cauza unui reptilian sau altul care te păcălește prin vorbe, să te îndatorezi de nou. Zice, nu, domnule, că sunt legile tot ale Creatorului. Păi sunt ale Creatorului, dar ele au fost date pentru Moise. Nu au fost date pentru tine și poporul lui. Și asta o spune Creatorul, nu o spun eu. Acel Moise care el de trupul lui e mort, e putred, da? Și poporul său de asemenea. Tu acum, deși știi că ești liber, precum boschetarul care a plătit datoria, nu accept datoria ta. Lasă că mă duc eu, mă teleportez, că pot, deși el nu poate acum să teleporteze și cu trupul, dar la nivel de energie a gândului zice că poate și se duce în 1900 toamna când trăia Moise, invocând legea, da? Legea care la timpul ei era desăvârșită, dar ne spune Scriptura că dacă una nu reușeai să o împlinești din cele 613 cât era,
automat erai blestemat, un păcătos, ajungeai în jurisdicția lui Satan. Adică te vinzi pe tine așa cum a făcut Adam și Eva, din nou te întorci cu botul la teica care te poate conduce la vânzare și faci un contract cu reptilianul de astăzi, cu mai mulți care, da, behăiesc așa, precum moile pe internet și pe tot locul, și te arondezi din nou, te legi cu ceva care nu poți duce. Adică spui din nou o povară în spate când tu știi că ești o mărțoagă și de-abia mergi de colo-gol. Așa e și cu legea. Lepădându-te de cel care te-a răscumpărat. Pentru că asta faci din moment ce tu ai certificatul de răscumpărat din mâna lui Hașatan, prin jertfa lui Mesia, al Mântuitorului Yahshua HaMashiach, care s-a jertfit, a fost schinjuit, a fost crucificat. Tu ai acum acel ceva, dar prin necredința ta, că asta înseamnă necredință, exact cum a făcut Eva, nu a mai crezut în Creator care a spus să nu mănânce, așa faci tu acum, pentru că auzi reptilianul pe internet și te întoarce cu botul la lege, când tu știi că nu poți ține toată legea. Bă, dacă ești perfect, du-te, teleportează, deși nu poți să o faci cu trupul. Dar tu știi și ești conștient că nu poți ține, dar te dai mare smeu, că nu, mă, ca boschetarul care vine împăratul și plătește datoria, zice, nu, bă, nu accept datoria ta, că eu mai merg încă cu ziua. Așa și voi. Nu aveți cum să vă teleportați în anul 1900, toamna, să vă îndatorați de nou, mergând pe considerentul că o să fiți cumva capabili sau o să ajungeți la într-un anumit punct de desăvârșire acolo unde veți putea fi perfect încât să țineți toată legea. Adică să nu datorați nimic lui Satan, în sensul în care dacă o încălcați. Păi dacă Mesia a venit în timpurile noi, acum în 2022, și tu nu accepți asta, eu am folosit anul de 2022 ca să fie pe înțelesul tuturor. Asta nu implică că el a venit acum. Da, dar eu v-am spus așa să fie. Și tu te teleportezi în anul 1400 sau în 0,01 anul, atunci când Mântuitorul nu venise, când el nu răscumpărase, când oamenii încă erau datori, este normal că tu vei aștepta în casa morților și nu vei fi nici înviat după prima înviere, așa cum a fost relevat de către Ioan Evanghelistul și unde spune că va fi înviat la cel din-tâi sfârșit, va fi prins prorocul mincinos Anticristul și cu fiara și va fi aruncat în ezerul cel de foc, iar Satan va fi întemnițat pe 1000 de ani, va coborî un nou Ierusalim din aur, din cer, și va fi înviați doar o mică parte, cei care și-au spălat hainele în sângele mielului, adică al Mântuitorului, în sensul că a acceptat acel certificat de răscumpărare. Restul va rămâne în continuare în casa morților până la cel de-al doilea sfârșit și ei vor fi judecați în baza acelor legi la care ei s-au arondat ca viței și vițeilele de singur s-au teleportat la nivel de energie a gândului, deși nu o puteau face și cu trupul acum. Bine, înțelegem pe aia din timpul respectiv, că nu aveau ce să facă și nu au avut același prilej ca și noi, deși Mesia a spus că am găsit și toată lumea știe verseturi unde spune că și-ar fi dorit prorocii dinaintea voastră să prindă aceste timpuri la care am venit eu. Dar nu au putut și voi, că acum că aveți privilegiu ceva ce cei dinaintea voastră nu au avut, oare dați cu piciorul la ce v-am adus? Cam asta e. Adică v-am adus certificatul răscumpărării, v-am răscumpărat, v-am făcut, nu mai sunteți datori nimănui. Și tu acum ca oaia, ca oile, da? Sau ca animalele, ca dobitoacele în graj, vii și te strigi în gura mare că ești dator. Ești dator lui Satan. Dar tu te faci pe tine dator singur, pentru că te arondezi legii. Păi scrie Scriptura că în legile sunt bune, sunt drepte, dar dacă te-ai arondat lor, te face și dator și nu poți ține ceva din lege. Și atunci, asta s-a întâmplat cu mii de ani în urmă. Și dacă s-a întâmplat atunci și tu acum, în anii în care trăiești tu, a venit după asta ceva nou, care a răscumpărat, care nu te mai poate duce în acea direcție, și tu o faci, te bați cu, dom'le, sunt dator lui Hașatan, că zice nu a putut ține legea. Păi dar cine te-a pus să te legi cu ceva, să faci contract din nou, așa cum Adam și Eva a făcut
în timpul respectiv cu Satan și acum tu o faci din nou în idioția ta, întorcându-te cu botul la curâtul, precum porcul, da, la teica de lături. Nu te pune nimeni. Deci omul și-o face câteodată cu mâna sa singur. Acum, de asta spun că fiecare are liberul arbitru, adică el trebuie să gândească, bă fraților, stai puțin, pe ce merg, pe ce considerent merg. Dacă cineva a venit și sub formă gratuită, nu mi-a cerut niciun ban, nu mi-a cerut nimic, mi-a plătit datoria, oare de ce să nu accept pe acel cineva și să merg după considerentele lui? Adică să mă lepă de Hașatan cel dintâi care împărățește lumea și să accept că acel împărat care a venit și mi-a achitat datoria, el este de data asta împăratul meu, pentru că el m-a salvat. Mi-a achitat și datoria și considerentele lui pe care a venit Mântuitorul și le-a adus el, nu sunt condiționate precum celelalte din 1900 toamnă. Adică Mântuitorul ne-a adus o poruncă, să-i spunem, unde o regăsim în Ioan, iubiți-vă așa cum v-am iubit eu. Asta implică că porunca lui Mântuitorului nu este greoaie. De ce? Că nu este condiționată precum legile din trecut. Pentru că legile din trecut, dacă nu puteai împlinea una, erai blestem, deriva păcatul, moartea și astfel erai în jurisdicția lui Satan. Pe când porunca lui Mesia nu este condiționată. El spune, iubiți-vă așa cum v-am iubit eu. Dar nu motivează acest considerent de iubire că dacă cumva nu țineți asta, sunteți blestemați sau sunteți păcătoși sau veți muri din cauza asta și toate astea. Deci vedeți voi că porunca al Mântuitorului, cel atotputernic, nu este condiționată de nimic. De nimic ce va oferit-o sub formă gratuită, așa că să-i dăm slavă lui și celui prea înalt și sfânt, care l-a trimis pentru a ne răscumpăra și pentru a ne oferi această nădejde a vieții veșnice. Da? Pentru că nu avem cum să slujim la doi stăpâni. Nu putem fi și cu Hașatan acolo de unde vă întoarceți la acea lege care vă și îndatorează în caz că nu o puteți respecta. Bă, dacă ești perfect și dacă crezi că ești meu, încearcă, că aici e ca la, cum se spune, ca la joc de cărți. Du-te și acolo, teleportează-te. Dar tu când știi că ești, vai mama ta, te mai încăpățânezi, nu accepti considerentul lui Mesia, dar te întorci cu botul la lege când știind că de acolo, nu ne putând împlini una sau mai multe dintre ele, ești halit de Satan. Așa te ia din nou în ghearele lui, te sugrumă și stai în așteptare în casa morților să fii judecat și acuzătorul tău, ne spune Sfânta Scriptură, că va fi Moise, el te va acuza. Ba chiar nu se poți trăi în cele 1000 de ani în împărăția celui prea înalt, mai ales în Ierusalimul cel nou, acolo unde spune că o să fie înviați doar o mică parte cei care și-au spălat hainele în sângele mielului. Aici noi vedem că pe muntele Sinai, o să găsiți și voi, ca să vă dați seama pentru cine a fost dat de legile, este foarte simplu. Să vedeți că nu este date legile, acele legi nu au fost date pentru toată lumea. O să vedeți că Creatorul Iud-Hei Vafei, cel preanalt și sfânt, în viu grai, pentru că așa scrie Sfânta Scriptură, că pe munte ar fi fost Moise, spune Creatorul cel care a vorbit. Deși sunt multe considerente care ne îndreptățește să credem că ar fi fost îngerul lui. Bine, lăsăm asta la o parte, ca să nu aș vrea să fie o piatră de potignire pentru altcineva, mai noi, mai începători în sfera credinței, dar mergând pe considerentul că Creatorul a fost cel care a vorbit cu Moise, verificați și voi că nu vorbesc de la mine, în Exod, capitolul 3 cu 7, da, sau 32 cu 7,
spune că Iahve, cel atotputernic, Creatorul, i-a zis lui Moise, și zice, scoală-te și pogoară-te, căci poporul tău pe care l-ai scos din țara Egiptului s-a stricat. Deci a cui era poporul? O spune Creatorul cu gura lui. I-a spus lui Moise, scoală-te și pogoară-te, că era pe munte, căci poporul tău s-a stricat. Adică poporul lui Moise. Deci atunci Moise s-a ridicat să ceară legi pentru ei. Adică tot Creatorul aici ne relevă faptul că acele legi care au fost scrise a fost pentru poporul cui? Al lui Moise, spune el. Poporul tău, cel care tu l-ai eliberat din Egipt, adică tot Moise l-a eliberat. Cei drept el era în frunte. Asta implică faptul că acele legi au fost date nu pentru că Creatorul a vrut, ci pentru că Moise a cerșit. S-a dus precum un cerșetor să ceară legi. Și asta pentru că poporul adevărat israelit măcar nici nu mai era, că în cei 430 de ani s-a prăpădit tot prin pustie. Le-a luat Creatorul viața la toți, datorită faptului că au renunțat la el ca rege. Da? Pentru că pe timpuri poporul era liber atunci, era un fel de suveran, toți individuali, nu aveau legi, nu aveau căpetenii, nu aveau nimic, ce-l avea în fruntea lor împărat, dătător de porunci, mântuitor, izbăvitor, salvator, doar pe Creator. La un moment dat, reptilienii infiltrați prin ei au păcălit și oile alte și s-au răzvrătit. A spus, Dom'le, vrem și noi rege ca și alte popoare și nu mai vrem pe Dumnezeu, vrem pe altcineva. Și atunci Moise, indignat fiind și supărat de întărirea, împetrirea inimilor evreilor care încă mai erau în viață în timpul respectiv în pustie, a spus, bă, dar nu vie oarecum așa, adică cum, el v-a salvat, prin el v-am scos din Egipt și voi acum renunțați la el, dar între timp a apărut cel prea înalt, cel lasă că nu renunță la mine, ci o să vadă ei, nu renunță la tine, Moise, ci renunță la mine, a spus Creatorul, și o să vadă ei ce li se întâmplă de acum încolo când vor avea regi. Dă-le regi. Ei, el în momentul respectiv a renunțat la ei. Da? Nu mai era poporul lor. De asta vedem noi că din moment ce a renunțat la ei, a început să le ia și viețile, ba chiar mai găsim un alt verset că le-a promis pământ și ce le-a promis, dar ei nu o să mai prindă nimic, o să-i risipească pe toți, pentru că o luase razna. Și apoi vedem în ultimul punct, muntele, acolo au început să omoare între ei, unde l-a determinat pe Moise să ceară, să meargă pe munte și să ceară legi pentru ei. Adică pentru ei, nu pentru voi legi. Da? Dar, bine, oamenii având mintea întunecată sau precum calul cu ochelari, nu-i ajunge care o lentilă așa și mai vine reptilianul să mai pune una, mai vine, eu știu eu ce, predicator îți mai pune una și tot așa de nu mai vezi, unul spune una neagră, una altul galben, altul roșie, nu mai vezi nimic. Deci mergi așa precum un bețiv de ăla de colo-colo, habar numai de atâta înșelăciune și minciună și învățătură falsă. Ce spune, nu, bă, nu mai accepta că Mesia te răscumpăra. Lasă că trebuie să ții legile, mergi la lege acolo. Da, adică te întoarce, te teleportează, deși tu nu poți fi în poporul lui Moise, nu faci parte gram din poporul lui Moise. Ba chiar evrei o spun și găsim și în Vechiul Testament că evreu nu putea fi oricine așa la o idee bețivă că spune că e evreu sau izraelit sau alea. Deci erau niște condiții draconice, să spunem așa, și cu toate astea tot nu te numeai evreu. Erai văzut tot ca un străin între ei. Dar bine, acum vă păcălesc să vă ducă, pentru că acești reptilieni sunt și oameni de ispravă, dar puțini, unii din ei o fac intenționat să vă aducă în jurisdicția lui Satan și al fiarei sale statale, pentru că ei știu că doar așa pot declanșa sau aduce mai aproape acel nivel al Apocalipsei relevată de Ioan Evanghelistul. Prin a vă păcăli, prin a vă face să vă lepădați
de acea diplomă pe care v-am spus eu de răscumpărare, pe care v-a dat-o Mântuitorul, că sunteți răscumpărați, și a vă împetri inimile voastre până a le accepta învățătura și a vă teleporta în 1900 toamna să vă îndatorați, adică să nu acceptați răscumpărarea. Că zice, lasă Mântuitorul, că el nu, ce mai sunt unii, zice, doar prin lege se vede păcatul, adică poți conștientiza de păcat. Păi cum așa? Adică cum doar prin lege poți conștientiza păcatul? Prin lege să știe ce astea, păcatul, dacă omul a găsit în Scriptură și cel care a citit știe că este unul și același cu blestem, cu moarte, cu Satan, este însuși Satan. Și dacă tu știi că Satan cel din tâi l-a păcălit-o pe Adam și Eva, la ce mai ai nevoie prea mult? Îți dai seama, odată ce ești în iubire și știi că în iubire nu stă ceva să faci rău aproapelui tău, asta cuprinde totul. Și atunci de ce îl întorci cu faci ce faci, mergi cât mergi pe considerentul lui Mesia și odată o răsucești așa, pentru că asta stă reptilianul din tine, care îl lași pe el să vorbească, da? Și el îi duce și pe papagale jlalți, că zice bine Mântuitorul, zice, vai vouă învățătorilor și cărturarilor, voi cei care cunoașteți adevărul și ascundeți cheia cunoștinței, ați ascuns-o și nu o relevați și acelor mai mici ai mei, că nici voi nu veți intra în împărăția mea și nici pe cei mici ai mei nu-i lăsați să intre. Adică pedeapsa voastră o să fie mult mai mare. Asta faceți voi astăzi, unii dintre voi care întoarceți omul așa la 101 grade, da? Și vomitați din voi ce mai rău, din reptilianul din voi, care el vorbește prin gura voastră, și astfel nenorociți o masă de oameni, de ființe care cu adevărat ar fi vrut și ei să aibă și ei parte la împărăția celui preanalt, să fie și ei parte cu sfinții prin considerentul răscumpărării. Considerentul răscumpărării nu poate fi demolat. Dacă vă îl demolați, prin faptul că îi conduceți pe oameni, din nou îi angrenați în acea sferă care provoacă, pentru că legea, ceea ce mulți nu știe, este un instrument. Acel instrument numit lege, dacă nu știi să-l folosești la înălțimea sau să spunem așa cum și-a dorit Creatorul să îl folosească, atunci el naște datorii lui Satan, adică te trimite la păcat. De asta e ca și într-o mașină, dacă te-ai urcat în ea și nu știi să conduci cum trebuie, te duci cu ea în copac și mori. Cine te pune să urci în ea? Dacă tu știi că nu ești capabil. Așa și la lege. Cine te pune să te legi la cap cu legea, adică să ai un contract din nou, cu ceva care tu nu poți împlini? Cine te pune? Asculți pe ăștia care, reptilienii, care sunt și își pierd vremea pe internet, păcălindu-vă, să vă îmbarcați la bordul unei legi, știind, ei sunt convinși că voi nu puteți ține, dar vă face să credeți că așa ar trebui. Și atunci vă duceți în sfera păcatului, a lui Satan, a lui diavolul. Păi tu care știi că ai fost răscumpărat, de ce nu stai oare în această sferă, da, răscumpărării? Și de ce vrei să ieși de acolo? De ce nu accepți răscumpărarea? De ce te duci la ăsta, la Moise? Cine te pune să te duci la Moise? Știi cum e? Te legi la cap că nu te doare, cam asta e, da? Păi da, nu te mai poate salva nimeni. Că atunci nu vine să te salveze cel care ți-a făcut capul balon, da? Care ți-a făcut capul tomberon, să-i spunem acum, cu minciunile lor să te ducă, să te îndatoreze de tot. Nu vine el pe lumea alaltă să te salveze, să te tragă de la ezerul cel de foc acolo unde vei fi aruncat. Nu, el atunci râde, zice, lasă că nu m-am dus numai eu, am mai luat 10 după mine. Nu, ei nu vin atunci. Ei vă păcălesc doar acum. Și tatăl lor, Hașatan cel dintâi, râde de bucurie, saltă în sus de bucurie, că vede că a mai păcălit o masă.
Deci nu uitați, care doriți să aveți salvare, mergeți doar pe considerentele Mântuitorului Yahshua HaMashiach, Hristosul nostru. Doar prin El, atât. Pentru că El v-a adus nădejdea vieții veșnice, El v-a relevat împărăția vieții veșnice, v-a promis împărăția vieții veșnice și răscumpărare, precând hoții din urma Lui, că asta a spus El, că înaintea mea au fost niște hoți și tâlhari. Ei, promisiunile lor nu au fost nici de viață veșnică, nu v-a relevat nici împărăția celui înalt, nici nu v-a răscumpărat, ci prin ei ați fost cumva de la Creator binecuvântați cu bogății multe, să vă înmulțiți pe pământul ăsta, adică pentru viața asta, să spunem așa, pentru deșertăciunea asta de pe lumea asta, care nu este nimic, care Mântuitorul când a venit a spus că totul este de deșertăciune. Și când o să-ți dai seama, pentru cei care au ajuns la un nivel de conștientizare că lumea este un stârv, atunci o să-ți dai seama că acel stârv și această lume nu este demnă de tine. Dar până atunci, mai de mâncat mămăligă, mai de pășit, să spunem, pe scara infinitului trepte. Acum depinde când desprintenești. Dacă mergi în greoi, poate nu o să ajungi niciodată acolo sus. De asta, fraților, e bine să conștientizați, nu vă mai lăsați angrenați în de acești reptilieni, crezând lor, pentru că scopul lor este acela de a umplea ezerul cel de foc și cu voi. Că ei sunt invidioși, reptilianul din ei care vorbește și vă conduce în acea sferă, e invidios, el nu vrea ca în sfera celor atotputernică, în împărăția vieții veșnice, să fim mulți, ci te trage acolo unde te îndatorează din nou la lege. Legea poporului Moise, care spune Creatorul că ce mergi că poporul tău a luat ora asta. Adică tu te-ai dus să ceri legi, să ceri legi și el te trimite jos înainte să-ți dea legile, că vezi că au luat ora în ăștia tăi. Deci pentru cine cerul legi, o spune Creatorul, pentru poporul tău. Și dacă tu nu ești cetățean acum, nu ești cetățean african sau chinez, și ai o altă cetățenie, un exemplu pentru lumea de rând, oare de ce te ambarchezi într-o navă sau la bordul unui avion și te duci în China și vrei să fii cetățean chinez când știi că acolo e dictatură și nu mai se suferi, sau în Africa unde nu ai ce mânca. Deci tu o cauți cu mâna ta acum. Cam așa faci tu, cel care accepti să te lași boșmondit și teleportat de toți reptilienii care vorbesc pe un fel de fel de trupuri omenești, în care te teleportează în timpul lui Moise să te faci cetățean al lui Moise. Faci parte din poporul lui. Când el și așa nu te primește, dar bine că tu te contrazici pe tine însuți. Și astfel, Alai spune în Sfânta Scriptură, în relevațiile lui Ioan Evanghelistul în Apocalipsa, că cei care s-au arondat legii nu vor fi înviați la cel dintâi sfârșit, ci vor aștepta judecata și vor fi înviați doar la cel de-al doilea sfârșit și acuzatorul lor, procurorul lor, o să fie însuși Moise, în considerentul regilor. Bă, dar trebuie să ai ceva lipsă la sau gândaj la creier ca să dai cu piciorul la această binecuvântare și la acest har, la această nădejde, la această promisiune al Mântuitorilor care ți-a spus că te va învia deja de la primul sfârșit și nu vei vedea judecata dacă vei sta în El și El în tine și El cu tine în Tatăl, și dai cu piciorul și îl dai înapoi a ta și te duci la jegosul de reptilian care vorbește prin trupul unui evreu sau unui, eu știu cine este el de se dă sau la mai mulți, de te duce la legi, să te legi cu legea iar. Adică nu e de ajuns că ai fost dator toată viața ta până la Mesia prin prisma faptului că te-a legat în cuvânt Adam și Eva cu contractul având cu Satan și te-a făcut dator. Acum ți-a venit Mântuitorul după mulți ani
și ți-a răscumpărat, ți-a plătit datoria, nu mai ești a lui Satan? Și tu zici, nu, bă, nu accept ce spune el, că am auzit un jegos sau altul pe internet, că se dea el că eu știu ce este el, și el spune că trebuie să merg să mă leg de nou în cuvânt cu legea. Adică nu mai e, te ia pe altă parte. Da? Adică te îndatorează de nou. Că legea nimeni nu spune că poate să o desfințeze și nu poate fi desfințată. Ea rămâne totdeauna. Rămâne istoria timpului. Dar nimeni nu te obligă să te teleportezi acolo undeva în acel punct, din punctul A din punctul B în care ești în Mesia, în punctul A din nou la jugul robiei. Acolo unde legea, din cauza că nu o poți ține, te face din nou dator. Și Satan se ridică la pretenție, zice, bă, dar te-am pus eu, a venit, uite, Fiul Creatorului care i-a răscumpărat pe toată lumea, numai că tu nu ai acceptat. El te-a răscumpărat, dar tu ai zis că nu vrei. Că de asta te-ai întors din nou la lege, că ai zis că ești mare meu, adică că poți să ții toată legea. Și uite că avem scris că legea spune care nu ține, e blestemat. Păi te-am pus eu, zice Satan, să nu accepti bănuții care sau împăratul cel care a venit cu buzunarul doldoră de bani și ți-a răscumpărat păcatul. Și tu ai zis că nu vreau? Păi dacă nu ai vrut, stai puțin, că acum mi-ești dator și dacă mi-ești dator, acum eu te schinjui perpetuum, cum vreau eu. Dacă mi-am permis, spune Satan, să-l schinjuie pe însuși Fiul Creatorului, pe cruce, prin slugoii săi satanici de la statele respective. Da, apoi pe tine un verme face ce vrea cu tine, perpetuum în ezerul cel de foc. Ba chiar mai avem în Matei, la capitolul 1, am găsit, și toți ați găsit probabil un verset foarte interesant, unde spune că plecase după 6 zile, Iașua a luat cu el pe Petru, Iacov și Ioan, fratele lui, și s-a dus la o parte pe un munte înalt, în Marcu, deci în Matei cu 1. El s-a schimbat la față, zice Mântuitorul înaintea lor, fața lui a strălucit ca soarele și hainele lui s-au făcut albe ca lumina. Și iată că le s-a arătat Moise și Ilie stând de vorbă cu el. Deci, atenție mare ce e aici, că îi se arată, da, lor pe munte Moise și Ilie stând de vorbă cu Mântuitorul. Petru a luat cuvântul și a zis, Adonai, este bine să fim aici. Dacă vrei, am să fac aici 3 colibe, una pentru tine, una pentru Moise și una pentru Ilie. Pe când vorbea ei încă, iată că s-a acoperit un nor luminos cu umbra lui și din nor s-a auzit un glas care zicea, acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea mea. De el să ascultați. Când au auzit ucenicii, au căzut cu fețele la pământ și s-au înspământat foarte tare. Deci mă opresc aici, unde vreau să ajung cu acest verset, încât să conștientizez toată lumea, ascultați de Mântuitorul. Lăsați la o parte, pentru că aici această relevație v-a arătat însuși Creatorul cel prea înalt și sfânt, a venit și a spus, nu ascultați de Moise, că acolo era Moise, Ilie și Mântuitorul. Nu a spus, ascultați de ăștia doi, ci a spus, ascultați de Fiul meu în care îmi găsesc plăcerea. Și dacă El ți-a spus, ascultă de El, a știut oare, a avut El un de ce, există un de ce, El, Creatorul, a spus să ascultați de Fiul Său, nu? Pentru că doar El este Cel care vă poate salva. Nici de cum Moise sau ce a fost dat pentru poporul lui Moise sau altul ca el. Aici lăs la aprecierea fiecărui dintre voi să conștientizați, să nu vă mai lăsați păcăliți de reptilieni și de toate, să spunem așa, abjecțiile care lasă
deschis portalul său încât se întrupează reptilianul din el, Satan cel dintâi, Duhul lui Satan, și vorbește prin el. Deci, păcălindu-vă și îndreptându-vă să vă înhămați cu o sarcină care nu o puteți duce, făcându-vă datornici din nou, sau îndreptându-vă în acea direcție unde acolo voi vă vedeți smei, vă vedeți precum Lucifer, cel care a fost, și toți îngerii săi care au fost aruncați din cer și expulzați de acolo din cauza impertinențelor și pentru că ei s-au văzut toți smei, au vrut să fie mai ceva decât Dumnezeu, da? Așa și voi acum vreți să fiți smei, că voi vă puteți plăti datoria prin lege. Păi nu e așa, pentru că este același echivalent și faceți același lucru precum au fost Lucifer și alți îngeri care au fost expulzați din împărăția cerească de către Creator. Dacă voi faceți așa ceva și vă legați, din nou, este problema voastră. Eu o să închei acest material pentru că m-a lungit mult mai mult decât vroiam să doresc, să vă vorbesc. Nu înainte de a vă saluta cu harul și pacea celui preanalt și sfânt, eu sunt, pentru că eu sunt, a spus că se numește, Iutei Vafei, vă lăs cu pacea și vă dau pacea lui Yahshua HaMashiach, nu precum vă dă lumea, să nu se tulbure sufletele voastre, nici să se înfrăcășeze. Amin.